Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Sper că ai avut un weekend odihnitor. Este bine să ne odihnim și îmi vorbesc și mie că de multe ori în weekend, în loc să mă odihnesc, încerc să rezolv ce nu am rezolvat în timpul săptămânii. Dar odihna este importantă. Odihna este ceva spiritual. Deci sper că te-ai odihnit și dacă nu te-ai odihnit, weekendul care vine, odihnește-te. Dacă nu poți toată ziua, poate iei dimineața sau iei după amiază, dar ia timp să te odihnești. Ia timp să te odihnești, ia timp să te încarci. Dumnezeu să te binecuvinteze. Suntem în cartea Esterei. Bine ați venit pentru cei care v-ați alăturat unul din grupele de proteine. Dumnezeu să binecuvinteze. Studiem cartea Esterei, dar nu dintr-o perspectivă istorică, dar dintr-o perspectivă de a înțelege lucrurile care se întâmplă într-o împărație. Pentru că noi suntem într-o împărație că realizăm sau nu. Deși locuim în țări care sunt democrații, universul este o împărație a care rege este Iisus Hristos. Și când mergi într-o țară, e bine să înveți cum funcționează lucrurile acolo. Altfel s-ar putea să suferi degeaba. Să suferi că nu trebuie. Prin simplul fapt că nu știi cum stau lucrurile în țara sau în împărația în care ești. Atunci când am venit în România să studiez, acum mulți ani, pentru că știam că ajungeam în timpul iernii, am venit îmbrăcat gros. Și chiar dacă am venit îmbrăcat gros, era o iarnă grea, era multă zăpadă, tot mi-a fost frig, cu toate hainele care le-am portat. Ar trebui apoi să învăț să mă îmbrac ca un cosmonot, adică 2 perechi de blugi, că este genul ăsta, haine și peste haine. Dar de ce vorbeam de călătoria mea? Pentru că când am știut că unde mă duc este frig și eu vedeam dintr-o țară caldă, mi-am luat măsuri. Pentru că știam că atmosfera unde mă duc este diferită. Atunci când vrem să vedem lucrurile împărației lui Dumnezeu în viața noastră sau intrăm în această împărație, dacă vrem să ne fim bine, trebuie să înțelegem cum funcționează împărația lui Dumnezeu. Și Dumnezeu nu face download în mintea noastră cum funcționează. Trebuie să luăm timp, să ne așezăm și să învățăm cum funcționează lucrurile în împărația lui Dumnezeu. Este un lucru să fii transferat de la întuneric la lumină, de la puterea lui Satan la împărația lui Dumnezeu, dar este altceva să înveți cum stau lucrurile în împărație unde ai fost transferat când ai fost mântuit. Pentru că poți să fii transferat în împărația lui Dumnezeu și să continui să suferi pentru că nu înțelegi cum funcționează. Deci, în această perspectivă, studiem cartea Esterei pentru a înțelege împărația lui Dumnezeu. Azi o să continuăm
am ajuns la punctul unde cum o cheamă, Vasti, așa, Vasti n-a vrut să vină când împăratul a chemat-o. Din nou, nu intru în detaliu, ok, de ce n-a venit, ce a cerut regele, de fapt, nu era chiar ok. Nu intru acolo pentru că mă interesează principii, nu neapărat aceste detalii, să zic, istorice sau de cultură. Că trebuia să vină să danseze sau să facă nu știu ce. În fine, regele vrea să arate frumusețea ei. Ok, hai să deschis totuși în limba română. Așa aveam în franceză. Ok, este așa. Și atunci regele, ca să ia hotărârea, hai să citesc începând de la versetul 13, Estera 1, versetul 13. Atunci împăratul a vorbit cu înțelept care cunoșteau obiceiurile vremii, căci așa se puneau la cale treburile împăratului, înaintea tuturor celor ce cunoșteau legile și dreptul. Avea pe lângă el Carșena, pe Șetar, pe Admata, pe Tarsis, pe Meres, pe Marșena, pe Memucam, 7 domnitori ai Persiei și Mediei care vedeau fața împăratului și care aveau locul întâi în împărație. Versete despre care am mai citit. Continuăm acum. Ce trebuie, a zis el, să se facă împăratese Vasti după lege, pentru că n-a împlinit ce a poruncit împăratul Ahasveros prin famine. Memucan a răspuns înainte împăratului și domnitorilor. Nu numai față de împărat s-a purtat rău împărăteasă Vasti, ci față de toți domnitori și toate popoarele care sunt în toate ținuturile împăratului Ahasveros, căci fapta împăratesei va ajunge la cunoștința tuturor femei și le va face să-și nesocotească bărbații. Ele vor zice împăratul Ahasveros a poruncit să-i se aducă înainte împărăteasă Vasti și ea nu s-a dus. Și din ziua acesta, creșele Persiei și Mediei, nu știu dacă am pronunțat bine, creșele, un cuvânt care nu știu, care vor afla de fapt împărătesei, vor vorbi tot așa tuturor capetenilor împăratului, de aici va veni mult dispreț și mânie. Mă opresc aici. Probabil o să ne oprim aici dimineața. E că am văzut ceva aici. Deși vreau să continui. Mai citesc versetul ăsta. Căci fapta împărătesei va ajunge la versetul 17. Va ajunge la cunoștința tuturor femeilor și le va face să-și nesocotească bărbații. Cum Vasti a avut tupeu să spună nu la rege? Nu suntem în democrație. Într-o împărație, dacă regele zice pensia, acum o să primiți pensia, o împingem să nu se mai ia, nu știu, la 62, o luați acum la 75, într-o împărație, nimeni nu o să iasă pe stradă, nu o să iasă drepturile omului și așa mai. Nu există așa ceva. Ce zice împăratul, asta se face. Da? Mereu trebuie să reamintesc asta pentru că noi trăim din democrație unde pentru un lucru sau altul putem merge să manifestăm și nu știu ce. Împărație nu funcționează așa. Într-o împărație, faptul că nu ascult de împărați îți poate costa capul. Adică ești omorât doar pentru că n-ai ascultat ce a zis împăratul.
Și atunci îmi pun întrebare, cum ea, în mod direct, a putut să spună, nu, nu vreau, nu vin. Și acei înțelepți, ei au știut ce s-a întâmplat acolo și folosesc o expresie. Și ei nu zic, ei spun așa, fapta împărătesc se va ajunge la cunoștința tuturor femeilor și le va face să-și nesocotească bărbații. De fapt, ce a făcut Vasti acolo? A nesocotit bărbatul ei. A avut tupeu să zică nu, pentru că în momentul respectiv a văzut pe rege ca bărbatul ei, adică cel care sta lângă ea uneori în pat. A uitat că bărbatul ei este și împărat. Dar ea a nesocotit bărbatul ei. Dar bărbatul ei este și împărat. Și din cauza asta o să vedem, probabil o să ajungem acolo mâine, o să vedem ce o să se întâmple cu ea. Dar aici aș vrea să vedem un lucru. Este că în împărăție o persoană poate să aibă mai multe, cum să zic, roluri. De exemplu, Ahasveros era probabil generalul armatei, era regele, era generalul armatei, era soț căsătorit cu împărăteasă, era în același timp un tată, avea mai multe roluri, ca să zic așa. Și între Vasti și el exista o relație bidimensională, cel puțin, ca să zic așa, în două dimensiuni. Prima este că el este împărat și ea este o cetățeană, nu știu dacă se zice asta, dar împărație lui, una. Doi, el este soțul ei și ea este soția lui. Dar în ziua respectiv, era regele care i-a zis vino. Nu era bărbatul ei. Dacă erau între ei și bărbatul ei se juca cu ea, acolo putea să zică nu. De exemplu, știi cum Abimelec a știut că Sara este soția lui Avram, deși el zice era sora mea și ea zice fratele meu. Biblia zice, cel puțin în franceză sună așa, când a văzut cum se juca cu ea, stai că să verific dacă în limba română e așa, să nu zic chestii care chiar să văd cum e în limba română textul. Bine că m-am dus să văd, dar și Avram a avut de-a face cu Abimelec, dar era la Isaac. La Isaac s-a întâmplat asta. În Geneza 26 zice așa. Geneza 26, verset 7. Când îi punea oamenii locului acelui întrebări cu privire la nevasta lui, el zicea, este sora mea. Căci era frică să spună că este nevasta sa, ca să nu-l omoare oamenii locului aceluia, fiindcă Rebecca era frumoasă la chip. Și aici se repetă o situație care s-a întâmplat în viața tatălui, Avram. Abimelec a trimis, la versetul 20, la versetul 8 următor, fiindcă șederea lui acolo se lungise, s-a întâmplat ca Abimelec, împăratul filistenilor, uitându-se pe fereastră, a văzut pe Isaac jucându-se cu nevasta sa Rebecca.
Abimelec a trimis să cheme pe Isaac și a zis, nu mai încape îndoială că e nevasta ta. Cum ai putut zice, este sora mea? Ok, mă opresc aici. Deci, deși, atunci când Isaac zice, e sora mea, și a zice, e fratele meu, și erau în fața oamenilor, trebuia să aibă anumite ținute, să respecte ținuta asta de frate soră. Dar într-o zi Abimelec, din întâmplare, se uită în fereastra lui și vede Isaac cum se joacă cu între ghilimele, sora lui, cu Rebecca. Regele zice, îl cheamă, zice, nu, asta nu e sora ta, e soția ta. Da? Când Vasti era, să zic, cu împăratul, care era bărbat și bărbatul ei, nu știu cum să zic asta, și în relația lor de bărbat, de soț și soție, putea să-și permite să facă anumite lucruri. Putea să-și permite să spun, nu, astăzi nu-ți fac ciolan. Nu. Sau nu-ți fac sarmale, ia prea mult timp. Astăzi îți fac o salată și gata. Da? Deci, în contextul ăla, putea să spun asta. Dar aici, nu era soțul ei care vorbea. Nu în calitate. Am găsit cuvântul, mulțumesc, Doamne. Aici regele nu vorbea în calitate de bărbatul ei. Vorbea în calitate de rege. Biblia zice, regele a făcut un ospăț. A arătat toată... a făcut un ospăț de 7 zile, dar înainte un ospăț care a durat cam o jumătate de an, a arătat toată slava și bogăția lui și așa mai departe. Și la sfârșit de tot, vrea să arate frumusețea împăratesei lui. Da? Hai să citesc hai să mă întorc la Ester. Mă duc undeva cu asta, o să vezi unde mă duc cu asta. Esther 1 et le verset. Esther 1 zice, a 7-a zi, pe când inima împăratului era veselă de vin, a poruncit lui Mehuman, Pizza, Arbona, Bigta, Abacta, Zetar și Carcas, cei 7 femei care slujea înainte împăratului Ahasveros, să aducă în fața lui pe împărăteasă Vasti, cu cununa împărătească, pentru că să arate frumusețea ei popoarelor și mai marilor săi, căci era frumoasă la chip. Aici nu e bărbatul ei. Aici este în calitate de rege, în fața mai marilor săi, în fața popoarelor. O cheamă. Aici nu este soțul ei, nu e în calitate de soțul ei, e în calitate de împărat. Și când un împărat vorbește cu soția lui în calitate de împărat și ea îi dă un răspuns care se dă la soțul ei, dar nu la împărat, va fi în probleme. Va fi în probleme. În împărația lui Dumnezeu, același persoană poate să poarte mai multe șepți sau șapcă la plural, să zic așa. Poate să poarte mai multe șapcă la plural. Că puitul la plural pentru mine. Aici nu e vorba de ipocrizie. E vorba, poate să aibă mai multe roluri.
Și e important să înțelegem asta. Hai să citesc un text ca să vezi unde vreau să ajung. Un alt text să citesc. Deja timpul e foarte înaintat. Îl mai citesc? Parcă unii aud spun, da. Alți spun, nu, deja ne-ai dat 5 minute bonus. Bun. Hai să mă opresc, ca să nu fiu prea lung. Dar mâine încep cu acest verset ca să ajung unde vreau să ajung. Dar pentru astăzi reține. Într-o împărăție, chiar și împăratul, dar și alte persoane din împărăție pot să aibă mai multe roluri. Și atunci trebuie să ai înțelepciune să știi în calitatea de care rolul acum omul ăsta vorbește. Ok, o să dau o ilustrație, probabil acum e un pic confuz, dar continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.